Te plângi de vremea și noroiul din Olanda? Acum 2000 de ani, romanii stăteau aici, la Bustul Gol, în băi publice cu apă caldă, în timp ce restul Europei încă îngheța în peșteri. Da, ai auzit bine, chiar aici, în mlaștinile de pe malul Rinului, Imperiul Roman a adus luxul. În timp ce treburile locale locuiau în colibe de stuf, romanii construiau primele orașe adevărate cu drumuri pavate și încălzire în pardoseală. Orașe precum Nijmegen au devenit centre comerciale uriașe. Romanii nu au adus doar arhitectura, ci și stilul lor de viață. Au adus primele podgorii și cultura vinului pe aceste ținuturi. Dar nu era totul doar relaxare. Batavii care locuiau aici erau atât de duri încât romanii îi plăteau regește doar ca să le fie aliați. Practic, Olanda era atunci cel mai mare hub militar din nordul Europei. Deci data viitoare când mergi pe o stradă din Olanda, gândește-te că s-ar putea să calci fix pe urmele unui legionar, care acum 2 milenii se întreba același lucru ca și tine. Când se mai oprește ploaia asta? Vrei să știi cine au fost singurii pe care nici măcar Roma nu i-a putut supune? Vedem în episodul 6. Dă un follow să nu-l ratezi.